Care bătălie? Noi când auzim bătălie ce facem? Luăm tot ce avem în mână și hai la luptă, da? Da. Nu este o bătălie, dragilor mei, de luptă unde sângele o să se vese, da? Dar o să fie o bătălie aceasta, a cuvântului, unde cartea și are locul său. Măria sa carte este la primul loc pus aici ea. Și de ce vreau să vă anunț? Pentru că azi este un concurs, concursul care se numește Concursul de lectură a bătăliei cărților. Aici avem o expoziție în care toate cărțile sunt prezentate. Și vreau să vă întreb, știți care sunt anii de participare? Da. 11-14 ani. Așa, 11-14 ani în care voi sunteți incluși și voi cu mare drag aici ca să veniți să citiți din cărțile care sunt puse la dispoziție, anume pentru voi. Pentru că astăzi noi citim, mâine o să fim mai puternici, așa? Cine știe, unde lecturează mai mult, cel o să fie și mai puternic inteligent. Pentru că astăzi, inteligențimea este la primul loc pus. Și mereu o fi pus. Noi citim, nu numai în zilele noastre. Bine, aici am un carnet de lectură, în care voi o să aflați mai mult. Ce trebuie să faceți? Cum trebuie să vă înscrieți la concurs și care sunt etapele de participare pentru voi. Bine? Și de ce sunteți invitați la Biblioteca Transilvania pentru a vă înscrie, în care părinții o să vă înscrie, pentru că voi încă sunteți minori, așa? Și de ce ei o să vină numai să semneze ceva de documente, cum se spune, dar, în realitate, voi să fiți cei care să faceți lumină în ceea ce carte să vă spun. Voi ce dați copii, citiți, aveți șansa să deveniți viitorul anului. Și nu numai viitorul anului, dar cartea care o să ia cele mai multe semințe, o să fie cartea anului. Și pe lângă aceasta o să fie cel mai vestit din bătălia cărții, eroul anului. Vă mulțumim și vă așteptăm la bătălia cărții. Mulțumim! Cu plăcere!